premieră mondială. Acesta este răspunsul la toate dorințele și visele noastre când vine vorba de mașini. Nu mașina asta, asta este doar o platformă de teste. Ce este aici este bateria viitorului. Avem în sfârșit baterii solid state. Sunt la standul celor de la Donut Lab, așa cum mulți dintre voi mi-ați cerut, așa că hai să vă arăt. Prima baterie din lume, solid state și primele vehicule pe care poți să le cumperi. Știu că deja abia a început clipul și am făcut o fel de afirmație extraordinare și nu e treaba mea să le dovedesc, cel puțin deocamdată. E treaba celor de la Donut Lab să se ține de cuvânt și vreau să le mulțumesc celor care m-au atenționat pe mai multe canale că s-ar putea să fie țeapă. E valabil pentru foarte multe tehnologii noi care se lansează la CES din totdeauna. Iar în cazul celor de la Donut Lab se pare că fondatorii ar mai fi făcut niște lansări un pic dubioase în trecut. Ne dorim atât de mult să reușească cu aceste baterii solid state, încât, cel puțin deocamdată, hai să le dăm prezumția de nevinovăție sau prezumția de superlativ, de premieră mondială și să ne uităm mai departe la clip. Dar, fac acest disclaimer, îl înregistrez după ce am făcut filmarea pe care o să vezi mai departe, că Donut Lab face niște afirmații extraordinare pe care încă nu le dovedește. Bateriile pe care ți le voi arăta în stand nu sunt fizic acolo, sunt doar niște mock-ups. E valabil pentru majoritatea tehnologiilor pe care le vedem în târguri. Companiile fac afirmații extraordinare și unele dintre ele vânează doar niște exituri, adică niște vânzări către companii mai mari, da? Dar, măcar de dragul optimismului și al tehnologiei, hai să mergem mai departe și să vedem care este promisiunea extraordinară pe care Donut Lab o face în legătură cu bateriile solid state pe care ni le dorim cu toții acum. Ce vezi aici este o baterie de 5 kWh. Care are o densitate de 400 de W oră per kilogram. Dar ce înseamnă asta? Înseamnă că bateriile astea sunt atât de dense încât poți să le pui în drone, poți să le pui în autovehicule, poți să le pui în scutere, poți să le pui în camioane sau poți să le pui în bestia asta. Ce vezi aici este o motocicletă nou-nouță de la cei de la Verge și ce vezi aici este un produs care se și vinde. Cei care au comandat un astfel de Verge TS vor primi o astfel de motocicletă cu o baterie solid state. Bateria este undeva aici, sunt 3 module de câte 5 kW și toată motocicleta asta electrică este antrenată de motorul ăsta de aici. Motorul ăsta tip gogoașă, că de-aia zice Donut Lab. Asta este motorul care antrenează roata, este toată puterea pusă pe spate și specificațiile acestei motociclete sunt fantastice. V-am mai arătat-o și acum 2 ani când am fost aici. Aici sunt câteva dintre specificații. Acesta este primul vehicul din lume care o să aibă baterie solid state. 400 de W pe kilogram, încărcare completă în 5 minute și 100.000 de cicluri de încărcare. Vă știți ce înseamnă chestia asta? Că o să lași moștenire nu copiilor, nepoților tăi bateriile de pe motocicleta asta. Nu știu dacă vom ajunge până acolo, dar asta ne arată că suntem în sfârșit în punctul în care nu mai poate nimeni să ne spună că nenorocitele alea de baterii de pe mașini, motocicletă sau cine știe ce, se strică, expiră sau rămâi în drum. Și sunt câteva specificații foarte interesante. Rezistă la temperaturi extreme, de la minus 30 la 100 de grade, zic ei. 100.000 de cicluri, cum spuneam, încărcare în 5 minute și nu este din metale rare, greu de găsit. Deci, afirmațiile astea sunt revoluționare. Sunt aici la standul celor de la Donut Lab și tocmai ce a făcut anunțul. Suntem în prima zi de târg, presa vuiește, toți cei care sunt curioși și interesați de această tehnologie se uită gură cască la ce au făcut. Acești oameni de la Donut Lab, o companie de care puțină lume a auzit și care vine din Europa. Încă o tehnologie care o să schimbe lumea, care vine din Europa. Motocicletele astea sunt spectaculoase în sine, așa cum le vedeți, dar tehnologia din ele este deja, se știe deja de ea de câțiva ani. V-am arătat motoare din astea tip gogoașă, cu statorul pe exterior. Motoarele de felul ăsta sunt în dezvoltare, vă spuneam, de mult timp. La fel și bateriile solid state, doar că în sfârșit avem un producător care ia comenzi. Hai să-ți arăt niște motoare mai mici, dar cel puțin la fel de interesante. Asta este motorul gogoașă de 12 țoli, 12 inci, tot cu gaură pe mijloc, pe unde circulă aerul, se poate răci și ăsta poate să producă până la 30 de kW de putere. Un cuplu de 350 de newton, care mie mi se pare, newton-metru, care mi se pare spectaculos și o greutate de până în 15 kg. Asta este unul dintre cele mai mici motoare care poate fi folosit inclusiv pe scutere, cum este cel de acolo. Însă, deja mergem mai departe către motoare mai interesante. Din nou, suntem încă în zona de motoare accesibile. Asta merge până la 30 de kW și până la 16 kg și poate fi folosit în microcaruri, care încep să devină din ce în ce mai căutate. Eu pariez că în anii următori copiii noștri, copiii voștri,
voi, cei care vă uitați, puteți să mergeți cu mașini mici și ieftine, cu două motoare de genul ăsta sau, dacă nu, patru. Am aici niște motoare pe 17 inci, care sunt puse pe un șasiu de camion. 6 motoare de felul ăsta, cu un pachet de baterii puse pe remorcă, se văd acolo, te vezi pe spate, pot ajuta un camion să obțină eficiență mult mai mare și să ajungă mult mai departe. Cei de la Dorna nu spun că ar trebui să facem camioanele pur electrice, cum încearcă anumiți producători. Poți să mergem cu pe diesel, dar poți obține eficiență mult mai mare. Motoarele arată cam așa. Uite și tu cât de elegante sunt. Cămașă din fibră de carbon, statorul, aici este partea de alimentare. Super, super elegant. Toată chestia asta livrează în 20 de kilograme până la 1200 de newton și 150 de kilowați. Este enorm, enorm. Dacă pui două din astea deja pe mașină, ai un supercar. Dacă pui patru, ai un hipercar. Și am filmat așa ceva. Este aici un Longbow care folosește fix motoarele astea și am vorbit cu fondatorul, am făcut un... Trebuie să fie o discuție scurtă. Lui Andrei i-a morțit mâna, a devenit un podcast. Trebuie să vă abonați pentru că o să vedeți aici un podcast cu un veteran al industriei, un om care a trecut prin Tesla, prin Uber, prin Lucid, prin o grămadă de companii și înțelege foarte bine de ce industria nu are nicio scăpare în fața acestei tehnologii. Motoare în roată, baterii solid state, mașini mult mai accesibile. Hai să-ți arăt un motor și mai mare. Asta este tot pe 17, dar ăsta se urcă mai sus. Uite, ăsta merge până la tot la 150 de kW, dar are un cuplu mai mare. Ăsta merge până, cântărește până la 30 de kg, dar uite și tu, are toate prinderile aici, poți să-l, efectiv, îl montezi pe mașină, trebuie doar să-l alimentezi. Chestia asta, asta e partea care rămâne fixă și doar asta se învârte. Genial mi se pare. Suntem la punctul la care motorul nu trebuie să mai stea între roți, poate să stea în roți. Asta visez de când am aflat de mașinile electrice. Și acum cu bateriile acestea, și o să aflați în podcastul acela de la Daniel David, de la cofondatorul de la Longbow Motors, cu bateriile astea pot avea orice formă. Bateriile solid state, hai să vă arăt câte ceva despre ele, pot să ia orice formă. V-am arătat acolo o dronă. Ele, în momentul ăsta, pentru a fi înțelese mai bine de piață, sunt livrate sub formă de cutie. Dar producătorii spun că le pot pune în tot felul de forme ciudate, pentru că fiind o baterie solidă, nu trebuie să mai stea în aceleași celule. Poți să construiești baterii structurale, poți să le faci nu doar o placă jos, ci poți să le faci înguste și lungi, poți să le faci în formă de H și alte asemenea. Hai să-ți arăt un scooter. Scooterul ăsta, așa cum îl vezi, ăsta poate fi atât de puternic încât poți să faci burnout, nici poți să pleci de pe loc. Imaginați un scooter cu 150 de kW de putere. Asta înseamnă peste 200 și ceva de cai putere. Nu ai nevoie de atât. Și un motor destul de ușor, până în 20 de kg. Da, este o baterie mai grea, trebuie să ai un pic grijă la anvelope, la presiuni, chestii de genul ăsta, dar este spectaculos. Tot motorul este aici, mai pui o baterie aici și tot restul spațiului este spațiu de depozitare. Și ăsta este doar un exemplu de ceva accesibil. Mai există o motocicletă spectaculoasă pe care vreau să vă arăt aici. Deci puteți să mai vedem motorul, partea de alimentare. Mai avem o motocicletă faină. 33,3 kWh și arată spectaculos. V-am mai arătat-o de la CES din anii trecuți. Aceste motociclete Verge vin cu tableta asta mare de tot aici, pe care poți să-ți vezi toate setările motociclete și un board. Uite și tu cum arată. Spectacol. Spectacol. Și sunt atât de rapide, încă o dată, încât trebuie să cam știi ce faci pe ele, dar vor fi oricum pline de calculatoare, de tehnologie. Dar încă o dată, chestia asta, cine mai poate să mai facă așa ceva? Uite, știi, au făcut și frâna pe exterior aici, așa, ca să lase tot spațiul ăsta pentru ventilație. Astea sunt cablurile care aduc toată puterea, pentru că ai nevoie de cabluri groase, dar bateriile sunt aici. Și motocicletele acestea nici măcar nu sunt foarte scumpe. Poți să-ți rezervi una de la $100. Ia QR codul ăsta de pe ecran dacă vrei acum. N-am nicio colaborare cu ei, doar spun așa, dacă ai $34,900, de așa, pentru o motocicletă care poate să meargă 500 de kilometri. Ai nevoie de așa ceva? Bine, o să fie 500 de kilometri dacă mergi așa tură, relaxat, pentru că are putere, se poate încărca până la 200 de kW și am văzut chestia asta. Bateriile astea solid state se încarcă foarte repede. În 10 minute poți să-ți încarci motocicleta, apoi faci 0-100 în 3,5 secunde. Specificațiile sunt maximale, sunt superlative, dar eu nu cred că ai nevoie de toate lucrurile astea. Eu cred că ce avem noi nevoie este tot felul de vehicule adaptate la nevoile noastre reale. Și să vă arăt un vehicul la care poate nu te-ai gândit. Uite-te la chestia asta. Asta este o dronă terestră, dacă vrei,
bateriile sunt în podea acolo, avem motoarele mici pe care ți le-am arătat mai devreme puse în roți, sunt roți fără, apropo, fără cameră, chestiile astea nu se pot sparge, pot fi folosite oriunde, inclusiv în teatre de operațiuni, pot fi folosite în zone de logistică, pot fi folosite la fermă, pot fi folosite în vinărie, oriunde ai nevoie de transportat. Chestii autonom, electric și care să nu se strice. Chestia asta, apă, paie și bătaie, nici măcar atât, îi dai doar curent. Însă, mai avem și alte motoare expuse aici, dar uite, vezi, pe exemplu, că încep să înțelegi către ce se duce industria asta. Aici poți să vezi o dronă cu un motor termic, dar dacă îi pui aici o baterie de felul ăsta, chestia asta poate să stea în aer multă vreme. Și de unde vine chestia asta? Hai să vă arăt un pic alte lucruri. Bateriile sunt vândute, vă spuneam, în forma asta. Așa arată un pachet de 5 kWh, cu o densitate care între 350, cu tot cu carcasă, și până la 400 de W/h depășește, aproape că dublează densitatea energetică din bateriile din autovehiculele comerciale de pe piață. Asta înseamnă că putem să facem și drone, dar viitorul este și pentru chestii un pic mai mari de atât. Am văzut un pic mai încolo, am trecut pe lângă, spre exemplu, acele EVTOL, Electric Vehicle Take-Off and Landing. Da, ceva de felul ăsta, adică un fel de dronă care se poate ridica și poate ateriza vertical. Viitorul este așadar și pentru zbor, dar și pentru mașini, care să fie din ce în ce mai ieftine și bateriile astea sunt foarte importante pentru că nu iau foc. Ați văzut că țin mai mult decât avem nevoie, se încarcă extrem de repede și rezistă la minus 30 la 100 de grade. E un video undeva aici în stand în care au testat bateriile astea, cei de la Donat, le-au băgat în cuptor, le-au înghețat până la minus 30 și apoi le-au băgat într-un cuptor și au sărit de 100 de grade. Din păcate, ce nu pot să vă arăt este, și să vă spun foarte multe, este despre chimia efectivă a bateriei. Am întrebat, am insistat, deocamdată nu mi se spune. Cu siguranță există ceva informații și speculații online. Deocamdată, în acest moment, nu aș vrea să vă arăt mai multe. Vreau doar să vă ne bucurăm cu toții de prima baterie solid state din lume lansată comercial. Și ce mi-au spus ei, că bateria asta de 400 de W/h pe kilogram, forma asta este doar ca să arată oamenilor o formă. Poate să aibă orice formă. Vă spuneam, poate fi pusă pe drone, poate fi pusă în mașini, poate fi pusă în camioane, poate fi pusă în orice și se încarcă în 5 minute. 5 minute. A, uite testele. Uite, astea sunt testele de temperatură. Bateria încărcată la 60-61. Au o înregistrare din cuptor unde au dus-o la peste 100 de grade, vă spuneam. Iar asta cu 100.000 de cicluri față de bateriile cele mai avansate în piață de 5.000 de cicluri, știți ce înseamnă 100.000 de cicluri? Hai să vă explic un pic chestia asta. Înseamnă de câte ori o încarci de la 0 la 100%. Adică dacă ai folosi în fiecare zi, în 100.000 de zile, dacă o reîncarci în fiecare noapte, 100.000 de zile este enorm. Nu știu dacă apucăm noi vreodată așa ceva. Uite niște imagini de teste de la ei. O să mai introducem câteva aici. Din păcate, nu am foarte multe lucruri concrete pe care pot să vi le arăt în stand, deși ne-au arătat motociclete, scutere, acest test bed. Ce vedeți aici este o platformă tehnică cu o greutate redusă pe care ei plănuiesc să o vândă industriei, care are inclusiv mufa de conectare unde poți o încarci. Dar ce încearcă ei să arate este că toată structura mașinii, după cum vezi, are bateria integrată și asta o face mai ușoară. Poți folosi oțel, bateria aici, motoarele în roți și ai o mașină cu o greutate foarte joasă, dar și destul de ieftină. Cred că viitorul mașinilor electrice este în mașini ușoare, dar mai ales ieftine. Aceasta este adevărata revoluție și despre asta am vorbit mai multe într-un interviu care s-a transformat într-un podcast, vă spuneam, cu omul de la... Hai să vă arăt un pic mașina pe final. O mașină care deja integrează o parte din tehnologiile astea, de la Longbow Motors. Arată ca un supercar, pentru că este, dar mașina asta în state este 115.000, în Europa o să fie pe la sub 100.000, că na, tarife. Poate să ajungă, să sară de 400-500 de kilometri, dar ce mă interesează pe mine, dincolo de specificațiile oficiale, este greutatea. Aici vedeți un supercar care poate să facă 100 în 3,5 secunde, care cântărește sub 1000 de kilograme. Greutatea, mie mi se pare că este următoarea revoluție în domeniul mașinilor electrice. Și tocmai de aceea, mașina asta este un exemplu foarte bun despre ce putem face un startup care are de gând deja să vândă mașinile astea, ba mai mult decât atât, are deja precomenzi până în 2029 luate, sunt sold out până în 2028 inclusiv, pentru o mașină pur electrică cu motoare în roți, sub o tonă,
la sub 100.000 de dolari, ba chiar 80 și un pic de mii de lire în Marea Britanie, pe o configurație destul de bună. Așa arată viitorul, dar asta este versiunea de top. Că așa încep toate tehnologiile noi, toate companiile noi. Din păcate însă, probabil că celelalte companii mari de pe aici, de jur împrejur, se uită la chestia asta și nu înțeleg revoluția care vine. Tocmai de aceea, dacă te uiți la ceea ce încerc să-ți arăt de aici, trebuie să înțelegem către ce ne ducem. De aceea fac aceste materiale și încerc să deschid mintea oamenilor, pentru că viitorul mașinilor pe combustie este gata. Toate companiile mari care vând benzină, motorină sau combinații de hibrid mai au o fereastră foarte scurtă la dispoziție. Vin motoare puternice, ușoare, ieftine, simple și fiabile și baterii care nu expiră niciodată, la prețuri mai mici, apropo, spun cei de la Donut, față de litiu. Aceasta este un prim contact cu o tehnologie despre care vă spuneam, cam astea sunt toate informațiile. Să le recapitulăm scurt ca să vedem ce am aflat astăzi. Așadar, Donut Lab, o companie europeană, anunță la CES, în premieră mondială, primele baterii solid state, densitate 400 de W oră per kilogram, dublu față de standardul din industrie. Ei spun că nu folosesc metale rare, ci că sunt din abundență și că vor putea produce în serie mare și au început deja să ia comenzi și că vor fi mai ieftini decât cei care livrează litiu, fier, fosfat. Și asta mi se pare spectaculos. Aș adăuga și încărcare rapidă. Ei promit încărcare în 5 minute, ceea ce înseamnă că vor suporta flash charge, adică încărcare de peste 1 MW, pentru că altfel nu poți să bagi atât de multă energie într-o baterie pentru o motocicletă sau un scooter sau un automobil sau un camion, cum am văzut aici. Am mai văzut și motoare de ultimă generație, tot de la Donut Lab, dar acele erau deja publice. La baterii, astea sunt informațiile cheie. 400 de W oră per kilogram este wow, este șocant. Toată industria se uită gură cască la chestia asta. Abia început să ieși și sunt convins că vor face valuri. Mai rămâne doar să fie în stare să producă în cantități suficient de mari pentru cât de mult am vrea și noi să le vedem. Dar există deja un produs. Oameni care și-au cumpărat motocicletele vârci nici măcar nu știu că le vor primi cu baterii solid state. Așa că dacă ai făcut cumva o precomandă acum 2 ani când ți-am arătat o motocicletă vârci, acum o să o ai în premieră mondială cu baterii solid state. Și o să poți să o lași moștenire dacă nu o să o strici înainte. Cam atât deocamdată despre Donut Lab și bateriile solid state, deci de la CES 2026. La final însă, am o recomandare pentru tine. Dacă vrei niște gadgeturi căutate, testate, selectate și vândute de noi, intră acum pe gb.ro. Pe Gadget Boutique găsești o selecție foarte bună, făcută de noi încoată, de încărcătoare, cabluri, portofele de cripto, tot felul de accesorii de video, echipamente de la Small Rig, de la Lexar, multe lucruri foarte faine pe care încă o dată le testăm și le recomandăm și le vindem pe gb.ro. Dacă ai stat cu noi până la final, dă un like, un share și un subscribe. Le mulțumesc membrilor noștri care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Pentru voi am venit aici la CES, pentru voi am venit la Donut Lab. Trebuie să vă spun chestia asta. Cel puțin 4 oameni mi-au spus la primul material de aici că trebuie să vin să văd standul. Era inevitabil, nu? Așa că încă o dată vreau să le mulțumesc membrilor noștri care ne finanțează și ne pun la treabă și vă suntem recunoscători pentru asta. Like, share și subscribe și ne vedem la următoarea. Numai bine!